Salut, guys! Astăzi vom face unboxing la Baby Liss E990, trimmerul mult așteptat de către mine. Acest trimmer a apărut de cel puțin un an pe piață. Este un trimmer pe care eu mi l-am dorit de foarte multă vreme și iată acesta a sosit. Acesta este un clip de prezentare, de unboxing. Nu are niciun fel de sponsorizare. Și vreau doar să vedeți ce are în componență pachetul primit. Instrucțiunile de utilizare, câteva materiale informative cu privire la garanție și, bineînțeles, alte materiale informative în alte limbi. Haideți să trecem la deschiderea pachetului, da? Wow! Iată! Acesta este pachetul, cutia. Ce avem în pachet? Încărcătorul, o perie, o soluție pentru lame, pieptănii, 8 la număr cu diverse dimensiuni, 3 mm, 6 mm, cinci milimetri, 13, 16 mm, opa, așa. Cel de 19 mm pe care îl avem aici, 22 de mm și 25. Acesta este trimmerul. Se simte premium în mână. Are undeva la 150-200 de grame, cred. Și, bineînțeles, modalitatea prin care Baby Liss a găsit să aibă posibilitatea să modifice dimensiunea lamelelor de la 3 mm până la 0,6 mm. Haideți să încercăm să vedem dacă are puțină baterie pentru a vedea cum se aude. Foarte silențios. Fantastic de silențios, aș putea spune. Cred că cea mai silențioasă mașină de tuns pe care o am. Bineînțeles, lamelele este ideal de a fi unse pentru a nu cauza mașinii. Per total sunt foarte mulțumit de achiziție și sper să mă țină
foarte mult timp. Ca și durată de funcționare are undeva la 3 ore timp de funcționare după ce a fost încărcată. Autonomie de până la 60 de minute și funcționalitate de Quick Charge pentru 20 de minute straight. Ca idee, pieptănii care vor veni pe aparat se clipsează foarte ușor, iar în momentul în care aveți setat aparatul de tuns la 3, se va face adăugarea cu pieptănul, astfel că 3 plus 3 va da 6 mm la tundere. Baterie litiu-ion. Vă spuneam 3 ani garanție, ideală pentru tunderea părului, dar și tunderea corporală. Bineînțeles, pe lângă această mașină de tuns, pentru a avea rezultate la tundere pentru contur, ideal este să mai aveți încă o mașină. Eu am optat pentru Babyliss FX Skeleton Black, care îți va da posibilitatea de a contura foarte frumos părul, perciunii și linia de contur a capului, cu acel zero gap pe care îl are aparatul de tuns. Aceasta având funcționalitate de tundere doar până la 0,6 mm, care poate părea foarte ok, dar care poate părea la fel de mult în momentul în care tunzi. Acesta este unboxing-ul meu de astăzi. Vă doresc și vouă să vi-l achiziționați. Este un aparat de tuns foarte, foarte fain și pe care vreau să-l și folosesc, să vă dau feedback despre cum tunde. Spor la cumpărături!